Practic, conceptul floare de Bucovina sau Suceava înfloritoare, repet, încă n-am definitivat titlul proiectului, va folosi și un sistem de marcare stradală cu panouri care vor avea, evident, numele localității, să presupunem Comuna Moara sau Cacica sau Poiana Stampei, și un număr de flori care să reflecte gradul de frumusețe a localității. Vom merge până la 5 flori ca simbolistică pentru cele mai frumoase localități. Evident, 4 flori, 3 flori, 2 și o singură floare. Eu consider că în Suceava nu avem localități care să nu merite cel puțin una, două flori în acest punct, din acest punct de vedere, în acest moment. Dar ideea nouă pe care o aducem este cea de a crea o competiție între localități, între gospodari, între administrații, pentru că un astfel de proiect, dacă vom fi capabili să lansăm bine, va avea repercusiuni pe termen lung. Acest sistem de marcare, dacă vreți, stradală, care conține și numele localității și acel număr de flori, maxim 5 flori pentru cele mai frumoase și o floare pentru cele mai puțin frumoase, va crea acel spirit de competiție de care vorbeam și înainte, și Consiliul Județean va trebui să motiveze financiar acele localități, deci vom propune un fond de premiere. Primele 3 localități la nivel de județ vor primi alocări de bani și, sigur, un număr de mențiuni, așa încât să creăm atractivitate pentru cel puțin 10 localități care în final vor beneficia și de un fel de aport financiar pe care Consiliul Județean îl va acorda în mod categoric.